Afacerist din Iași face declarații halucinante cu privire la procurorul condamnat Emilian Eva. Omul ne-a povestit cum a ajuns subiect de dosar penal și ulterior chiar și condamnat, fără să existe o probă directă cu privire la posibila sa vinovăție. 2007, Iași. Duminică, ora 6:30 dimineața. Anton Parasca se trezește cu o echipă de mascați la ușă. Erau trimiși de DNA să facă percheziție într-un dosar de evaziune fiscală. Ulterior, avea să afle că nu el era ținta, ci o altă persoană care a făcuse mutație la el acasă. După ceva timp, cei de la DNA s-au întors cu un alt mandat în care era menționat și numele lui Parasca. El avea, la rândul său, o firmă ce făcea tranzacții cu cereale. A fost condus la sediul DNA, unde a fost primit de Emilian Eva. A venit un inspector de la DNA și m-a condus la biroul domnului procuror Emilian Eva. Acolo am fost amenințat că mi se va emite un mandat de arestare pe 30 de zile și că ar fi bine să colaborez într-o anchetă care privește niște firme care ar fi făcut evaziune fiscală în județul Constanța, Brăila și Turcia. Am spus că sunt de acord să colaborez, dar după un timp de vreo câteva luni, am fost invitat din nou în biroul domnului procuror Emilian Eva și mi s-a adus la cunoștință faptul că dumnealui se gândește la o colaborare cu mine, în sensul că să dau niște declarații împotriva unor așa ziși parteneri de afaceri cu mine, dar care eu nu i-am ca și partener niciodată. Este vorba despre Adrian Porumboiu, despre Curiță Tărâță și despre alții care erau trecuți în acea declarație. Era o declarație scrisă deja. Văzută la calculator pe care doar trebuia să o semnez. Trebuia doar să o semnez. Am citit declarația. Ați semnat declarația? Nu am semnat declarația. Și atunci când m-a chemat din nou și m-a întrebat de ce n-am semnat declarația, am răspuns că pentru că nu am avut niciun fel de afaceri cu acești domni. Și atunci dumnealui, foarte supărat, mi-a zis în felul următor. N-ai vrut să colaborezi cu mine, 5 ani îți dau. Eu sunt cel care va avea la închisoare. Într-adevăr, după ce am avut procesul de fond, am fost condamnat exact la 5 ani închisoare. Timp de 4 ani, ancheta a stat în sertarul din Iași al lui Eva. El, între timp, a plecat în capitală la DNA Central. În 2011, când s-a reîntors la Iași, Eva și-a deschis dulapul și a început cu afaceristul Parasca. A cerut expertiză în dosar, s-a făcut și s-a stabilit că prejudiciul era zero. Chiar și așa, omul a fost trimis în judecată. Culmea, s-a cerut un supliment de expertiză, iar obiectul cerut de Eva era aberant. Vedeți, dumneavoastră, acum e la modă să faci rău. Chiar dacă știi, chiar dacă nu știi despre nimeni, îl pui pe un fraier acolo să semneze și se trezește ăla cu dosarul penal, nici nu știi ce l-a lovit. Deci mi-ați lăsat 5 ani pe lucrătură. 5 ani jumate, când la apel mi-au mai dat 6 luni. Am făcut apel și mi-au mai dat. E lucrătură și eu ce să fac acum? Ce pot eu să fac? Am făcut. N-am avut nicio probă concretă în dosar. Nu a fost nicio probă concretă împotriva mea în dosar și totuși am făcut șcării 3 ani și 10 zile. Înțeleg că expertiza stabilise prejudiciul zero și apoi... Expertiza
prejudiciu zero. Și atunci au încercat, au făcut o șmecherie, au făcut un supliment de expertiză în care au întrebat, în ipoteza în care nu s-ar fi înregistrat corect, care ar fi fost prejudiciul? Experții răspund, în ipoteza în care nu s-ar fi înregistrat corect, prejudiciul ar fi putut fi de. Și atunci judecătorul a luat acel prejudiciu ipotetic și l-a pus ca un prejudiciu real. Cert. Și atunci, având prejudiciu, normal că un rezultat 5 ani. Normal că instanța te condamnă dacă ai prejudiciu. Avea culoar? Avea de tot. În cursul anchetei, Parasca a aflat lucruri șocante despre Emilian Eva. Radu Băiatul, bărbatul vizat inițial în ancheta cu cereale și pentru care se dura prima percheziție, și-a amintit în ce condiții l-a cunoscut pe Eva. Când a venit prima dată cei de la să facă percheziția, era pentru băiatul Radu și pe adresa din buletin, pe adresa mea, pe adresa care e asta. Și acest băiatul Radu a fost înfiat de o familie din medici de la spitalul Socola. Și într-una dintre povestirile acestui băiat a spus că Emilian Eva a fost coleg cu el de salon și că era bolnav de schizofrenie paranoidă acută. Deci acest domn l-a avut coleg de salon la Socola? Pentru, într-o noapte l-a dus pe acest Emilian Eva acolo, într-o stare destul de tulburi. Și l-a recunoscut cu ocazia anchetei? Și l-a recunoscut cu ocazia anchetei. I-a cerut mai multe detalii, în schimb, după ce au început ancheta asta cu băiatul Radu, cu Emilian Eva, normal că Emilian Eva i-a propus lui băiatul Radu tot felul de, i-a făcut tot felul de promisiuni. Și într-adevăr a fost pentru puține din dosar care nu a fost condamnat. Vă dați seama că el a fost vulnerabil nu numai în fața lui, a fost vulnerabil în fața multor. Și el a fost, după părerea mea, cred că a fost folosit din punctul ăsta de vedere. Pentru că nu era să știa la nivel de Iași despre tulburările procurorului Emilian Eva, care au fost și la servici și în mediul privat și în mediul... Lumea știa. Deci nu era o noutate că Emilian Eva are probleme psihice. Dar nimeni nu vrea să ia atitudine, toată lumea s-a mulțumit să-l țină acolo ca să-și spele rufile cu el. Procurorii nu sunt colegii lui și când am cerut la sediu, să mute dosarul la sediul central DNA, în ultimile adrese pe care le-a făcut Chiove și a spus că sunt destul de profesioniști cei de la ea și pot să rezolv problema, nu trebuie să mutăm dosarele ei. Toate aceste informații se regăsesc într-un dosar închis rapid recent la DNA Iași. Parasca i-a făcut plângere penală lui Eva. Foștii colegi ai lui Eva nu au avut nici cea mai mică pornire de a verifica aceste informații de-a dreptul șocante. Au dat clasare cu viteza luminii, confirmând din nou suspiciunile potrivit cărora acesta încă beneficiază de o anume protecție. Da, n-au făcut o anchetă corectă. Nu au făcut și nici nu se facă, pentru că sunt mulți compromiși în toată acțiunea asta și de asta nu se facă. Și-s colegi de-a lui. Colegi care și ei, la rândul lor, pot fi compromiși. Credeți că colegii lui nu știau de problemele de sănătate a lui Emilian Eva? Nu cred că nu știau. Atâta timp cât eu l-am avut criză și în sediu DNA. Nu cred eu că de când a ajuns la DNA nu i s-a făcut, nu a făcut niciun dosar, niciun analiz medical, nu a făcut nimic. Toată lumea știa că e bolnav. Toată lumea știa că are probleme de sănătate. Și atunci, cum a stat omul ăsta în funcția de țară? Cine ce manta așa de mare a avut de-o stat ascuns? Dacă ar fi să vă dați dumneavoastră acest răspuns, care ar fi? A fost interes. A fost interes la nivel de oraș, la nivel de țară, la nivel de partide, la nivel de servicii, la nivel de toate. Nu știu cu exactitate când, cum și în ce, dar știu că s-a întâmplat. Și sunt oameni care pot să depună mărturie pentru așa ceva. Sunt destui. Sunt acte doveditoare că
au avut probleme de sănătate, cu toate că au încercat să șteargă urmele și la obținat și la casa adică, de asigurări. Cum a încercat să păi, șteargă? Foarte simplu. Le-a încercat, dacă nici la 112 o șters și când l-au chemat că au distrus tot pe la Ramada, a avut o criză de isterie de asta și au distrus tot pe acolo și până și apelul la ei șters. Cum? Și ce credeți că l-o șters el? Nu l-o șters el, a fost ajutat. Adică oamenii nu știau că omul ăsta este chiar bolnav, știau. Dar s-a folosit, ei s-a folosit din el, el s-a folosit din ei și tot așa. Înțeleg că încercați să despălciți ițele dosarului dumneavoastră și că mai este un episod interesant cu un alt domn care a apărut, a dispărut din peisaj. Da, păi acolo în dosar sunt două declarații date de un anume Pântea Mihai Alexandru, în care într-una spune că nu mă cunoaște și în al doilea începe să îi copia fidelă a declarației lui băiatul Radu. Când m-am întâlnit cu el întâmplător și l-am întrebat, spunea, Toni, ce puteam să fac? Mi-au promis că mă scapă, că mi-au dat cu suspendare. Între timp el a plecat în Columbia, acolo a făcut trafic de droguri, l-a condamnat 5 ani. L-a pus în comisia de liberare condiționată, din prima i-a dat drumul prin judecătorie, nu mai a făcut nimeni, deci procurorii nu mai a făcut contestații la decizie și imediat a și plecat în Columbia. Crezi că se va afla de acest domn Eva? Adevărul e floare rară în România, se găsește rău. Dar e mai imposibil, s-ar putea să odată să deranjeze pe cine nu trebuie și atunci o să afle adevăr. Cu mult rău, la multă lume de aici din Iași. Nu sunt eu ăla care să... Eu sunt un mic negustor. Dar sunt oameni care pur și simplu i-au distrus. A distrus vieța, a distrus destine, a distrus... Ce încredere poți să am în județul de oameni? Când un ministru minte la Strasburg, un ministru al justiției, și mă refer aici la Raluca Prun, da? Dacă sunt promisiuni de atât, dacă toată justiția asta a fost luat numai pe baza unor protocoale. Și nu a fost idee românească asta cu protocoale. Asta e venit, e implementat aici la noi. Nu-i... Dacă avea un mesaj pentru domnul Eva, ce i-ați spune? Este un salut. Deci să-i dea Dumnezeu sănătate, minte și noroc. Minte săracul e cam zdrunșinată la el, dar măcar sănătate să poată să ducă anii de pușcării care o să-l aștepte în curând.